Ai ieșit din meci! Salut, troli! Eu sunt Dein și bine m-am găsit la un nou episod de Clash Royale. Cum v-am obișnuit. Astăzi am scos două piese. Prima piesă mi-a plăcut o grămadă. Adică timpan. A fost forță. Nu. Nu vreau. N-am mai intrat și pe Clash. Oh my god! Mi-a dat 100 de bani, moca. E cea mai mare ideală care a făcut aparatul Superstar. Hai să vedem. Deci, 40. Aul. Clar nu. 40, 60, 80. Nu. Îi dăm, nu. Și? Play 46. Bun. Astăzi o să facem... Stai. S-ar putea să fie făcut de diamante. 1, 2 elixir. Be, pămăta. 1, 2 elixir. 1 elixir. 1 elixir. 2 elixir. Hai, 3, 2 elixir. Gata. Nu, bine. Hai să ne băgăm la un 2 Battle Challenge. Și azi o să facem toate misiunile astea. Și de seară, na, mâine o să deschidem un mare Legendary Chest. Cringe. Bun. Da, băga și ăsta n-ai tu. Hai, băiatul, că eu nu vreau să fac coroane, eu vreau să fac challenge-ul. Spamează, Denis, spamează! Am săgețile. Da, hai, lasă că mai arată săgeți. Pic săgeți muncea. Na, ia rage. Dau rage pe turn. Pro player, pro player. Dacă vedeți că vorbesc așa, de-abia ce m-am trezit. Acum jumătate de oră m-am trezit. Dacă vă întrebați, episodul ăsta îl filmez la 6:30. M-am trezit la 6. E forță. Ia. Vreau să-l prind și Rembrider-ul. Stai, fii atent. Cred că al meu acum dă cu pumnii în ciment. Că eu mă joc prea bine. Nu, mai luați cărți. Hai, naibii. Ia te mă pe ăștia, să pun ei cu mine. A ieșit din meci. A ieșit din meci. A ieșit din meci. Băi, deci nu vine să cred că a ieșit din meci.
ieșit din meci. A zis, lui, ce stau eu în meci? Nu vine să cred că a ieșit din meci. Ce emoturi faine. 5 minute acum deja. Este ok. Da, cred că este destul. 5 minute pentru un episod. Eu am fost Deni și ne revedem data viitoare cu un alt episod de Clash Royale. În episodul viitor, clar, nu. Schid chesturi. Și... Da. Băieți, deci 40, 60, nu 80, am crezut că îl făceam. Hai, pa, vă pup! With